George, cum decurge un asemenea proces prin care o persoană poate să treacă de la, să-și poată depăși frica, de la a fi frică să facă ceva, la a avea curajul și determinarea să pună în practică? Păi am două căi. Sau sunt două căi posibile. Vor fi mai multe, dar eu știu de două care, în cazul meu și al altora, au funcționat foarte bine. Una este să vină la coaching și o să vorbesc imediat despre asta, dar una foarte practică și amuzantă în foarte multe feluri este să facă un an, 2, 3, câți mai mulți, de improvizație teatrală. Foarte interesant, improvizație teatrală. Tu ai făcut asta vreodată? Am făcut asta 3 ani de zile. Improvizația presupune 0 script, 0 regie, 0 scenariu. Sunt doar câteva reguli pe care trebuie să le respecti ca improvizația să însemne improvizație și să nu fie altceva. Dar, în momentul în care te duci pe scenă și te-ai antrenat înainte substanțial, te vezi în fața următorului peisaj. Din public ți se dă o temă sau un cuvânt sau un prompt, se numește, și tu împreună cu alți 3-4 oameni sau mai mulți sau de unul singur, trebuie să faci ceva cu acel prompt din public. În fața publicului. Depășindu-ți toate temerile, toate inhibițiile, toate bănuielile că n-ar putea să iasă bine și creând acolo pe loc ceva. Dar în improvizație, regula de bază este să nu spui niciodată nu. Și asta este cumva mini-rețeta esențială. Un om în viața lui, acționând exact ca în improvizație, ar trebui ca să ia tot ceea ce viața îi oferă și să spună da, și mai mult decât atât, și după aia să construiască ceva suplimentar. Adică să nu nege nimic și să nu judece în sensul de nu trebuie nimic din ceea ce îi se oferă în jur. Asta e o cale. Cealaltă cale este a coachingului. Cumva pe principiul ceea ce nu avem devine obiectul muncii noastre. Eu așa m-am apucat de coaching cumva. Și anume din dorința de a provoca schimbări sau de a reuși să devin mai creativ, mai creator, mai aliniat cu viața mea proprie și cu valorile personale. În coaching schimbarea de la frică la curaj se produce întotdeauna atunci când parteneriatul de coaching dintre coach și client, dintre mine și client, are la bază câteva lucruri. Un spațiu de încredere psihologică pe care eu îl creez pentru client și împreună îl întreținem, astfel încât să nu aibă foarte multe ocazii să se judece în vreun fel sau să reitereze sau să reactiveze niște judecăți din copilăria timpurie sau din tinerețe, de tipul convingerilor limitative sau împotriva creației. Deci un spațiu psihologic. Pe urmă, ce mai fac în coaching și este cumva specific, pentru că și una dintre școlile pe care le-am făcut de coaching este școala de coaching integral, în exact aceeași linia lui Ken Wilber, este să îl ajut să parcurgă toate cele 4 cadrane sau 4 arii de care am vorbit mai înainte. Conștientizarea blocajelor interioare, pe urmă acțiuni foarte specifice care întăresc niște convingeri noi despre puterea lui creatoare. Pe urmă, apropierea de relații și înțelegerea contextului relațional care poate să-i fie de ajutor sau să-l inhibe. Și pe urmă, punerea tuturor acestor 3 aspecte în contextul vieții lui mai largi. Când facem asta, schimbarea se produce. Uneori se produce repede, uneori se produce pe o durată mai lungă sau în urma unor programe mai îndelungate, dar se produce inevitabil. Cum se vede la un om schimbarea asta? Devine mult mai încrezător, în primul rând. Se vede în felul în care vorbește despre el, în primul rând, în felul cum își pune problema. Există anumite testări, să spunem, sau teste, la limita dintre testare psihologică și testare psihometrică de comportament. De exemplu, Susan Cook-Greuter este o cercetătoare americană care are un astfel de test, se numește MAP,
MAP, care înseamnă Maturity Assessment Profile. Și în urma acestui test, care este oarecum extrem de simplu, tu trebuie să produci niște texte, să scrii continuarea la anumite începuturi de frază, ea îți poate spune cu foarte mare precizie pe care nivel de înțelegere sau de conștiință și de înțelegere a lumii ești. Într-unul reactiv încă, dominat de frici, sau într-unul transformator, sau într-unul de-a dreptul deasupra, într-unul creator în care pur și simplu creezi în viața ta lucruri și faci să se întâmple. Deci este observabilă schimbarea. Curajul oamenilor sau creativitatea oamenilor este măsurabilă. Nu este ceva ce am inventat eu sau lucrurile astea puse cap la cap, se pot pune cap la cap și două căi. Improvizație teatrală și coaching. Coaching profesionist, cumva, pentru că nu toate felurile de coaching sunt direcționate astfel. Unele sunt pur tranzacționale și este de asemenea meritoriu că există și astfel de coaching în care omul vine cu problema și clientul vine cu problema și coachul îl ajută pe client să-și rezolve problema. Eu lucrez cu oamenii, nu cu problemele lor, în speță. Cam asta e diferența și în felul ăsta integral.